Bine ați Bună venit. dimineața. Dați certificat să puteți face curs voi? Da. Unde faceți? Suntem și magicieni În America. extraordinari. Da. Bună Ne bucurăm să ne dimineața. vedem din nou. Vă mulțumim că sunteți alături de noi. În această dimineață, Cristi și cu Edi, bucătarii principali, vor avea o asistentă care îi ajută să pregătim 3 lucruri. 3 lucruri. Vorbim aici despre Macarone cu brânză. macarone cu brânză, omletă și salam de biscuiți. Cum vom începe? Mai întâi salamul, după macaronele, după omleta. Și cât așteptăm să se adune oamenii, o să vă arătăm un truc de magie. Da, dar unde te-ai certificat? Acum. Nu ne-am certificat la trucurile de magie, le învățăm oricum și mai târziu cu Cristian, o să găsiți un link. Chiar Alege o Denis. carte, orice carte. Nu. Arată-le-o oamenilor. Bă, nu te Acum taie. Taie. Și acum le amesteci. Acum o să amestecăm. Pui mână! Cartea omului ăsta necunoscut a fost asta acum. Nu. Vedeți Hai asta? să punem cărțile ca să ne apucăm de treabă, Cristi. Începem prima dată cu Salamul de macaron. biscuit. Nu, salamul de biscuit. Salamul de biscuiți, dar între timp o să ne punem la fiert pastele. Noi ne-am ales astăzi fusilii Fusile. pentru pastele la cuptor. Și gustă foarte bine. Și gustă foarte bine. Așa că vă rugăm să ne scrieți ce vă doriți să mai facem, de câte ori. Plătite. Vă așteptăm pe pagina noastră de Facebook sau pe site. Vă mulțumim mult că ați fost alături de noi. Punem poze, pastele sunt la cuptor, salamul de biscuiți la frigider, punem poze cum se termină. Așteptăm în comentarii ce doriți să facem săptămâna viitoare. Vă mulțumim, bucătarii noștri alături de asistenta lor și vă așteptăm pe pagina noastră. Salamul de biscuiți, dacă îl faceți, va trebui să minim 5 ore la frigider sau peste noapte. Hai! Mulțumim și hai să ne luăm la revedere! La revedere! Aveți o duminică plăcută! Nu uitați să intrați pe pagina lui Cristian după aceea. Și să luați un film Bistro Dorobanți. Ciao! Ciao! Ah!